Dați-mi voie, stimați colegi, să vă spun la ce ne-am gândit noi, echipa de la ANE3 care vă servește pe dumneavoastră. Întotdeauna, de la 20 de ani de când am început să fac industria asta, deși tatăl meu a fost ghid și o făceam așa lângă el mai de mult, am crezut că e foarte important, așa cum suntem noi foarte mândri și orgolioși în România, să vadă alții cât de frumoși suntem. Atunci așa percepeam lucrurile și de fiecare dată când, inclusiv atunci când eram student, aveam un schimb de studenți și povesteam unui străin, îi arătam orice din ce aveam, eram foarte emoționat, eram așa foarte mândră. Cred că toți avem acest filon în noi, poate mai trebuie zgândărit. Vreau să devină tradiție ca Autoritatea Națională pentru Turism, sperăm, minister, cu altă conducere, nu eu, să acorde în România premiu pentru activitatea de incoming, adică pentru cei care își dedică energia, eforturile financiare să facă un business care generează nu numai circulație turistică pe teritoriul României, dar resurse financiare atrase. Nu întâmplător am vrut ca acest premiu să fie un moment în care marcăm o activitate de foarte mulți ani a unuia dintre colegii noștri. Știu că nici unul dintre dumneavoastră nu veți gândi altfel decât mine atunci când o să spun că eu, acum la 38 de ani, când am intrat la 20 de ani în industrie, l-am găsit aici, pe dânsul, este în continuare alături de noi și le doresc generațiilor viitoare de activiști din hospitality, cum spun eu, să învețe în continuare din înțelepciunea și activitatea lui. Dați-mi voie să-l invit pe domnul Gheorghe Fodoreanu. Mulțumesc Romexpo, mulțumesc Camerei de Comerț a României și mai ales dumneavoastră că dați greutate evenimentului și prezenți aici.